În numele Domnului Hristos deschidem adunarea din seara aceasta cu cântarea Vreau să-mi înalți glasul voios. Tatăl nostru din ceruri, la începutul sabatului Tău ce sfânt, noi suntem prezenți în casa Ta și îți mulțumim pentru onoarea și privilegiul pe care Tu ne-l faci de a avea încă o zi înaintea Ta și de a avea sănătate și tot ceea ce ne trebuie. Tu ne-ai binecuvântat și în special săptămâna aceasta ne-ai dat un moment de a reflecta și de a-ți fi mulțumitor Ție. Și îți mulțumim pentru aceasta. Te rugăm în seara aceasta Tu să ne inspiri prin Duhul Tău ce Sfânt, să luăm aminte la cuvântul care se va predica, să-l punem la inimă și în același timp să îl practicăm și în viața noastră. Te rugăm să fii Tu cu vorbitorul sau vorbitorii pe care i-ai rânduit. Prin Duhul Tău ce Sfânt ajută-i Tu, udele Tu buzele lor și cuvântul care va fi propovăduit să aducă roadă pentru Tine. Prin Domnul Iisus te-am rugat. Amin.
Aș vrea să vă întreb dacă credeți că mulțumirea e importantă în viața noastră ca oameni și în Universul lui Dumnezeu. Credeți că e importantă? Așa zic și eu, dar aș vrea să vă întreb când am zis mulțumesc ultima dată. Și mulțumesc așa de serios încât să și ținem minte. Vedeți, mulțumescul uneori este un reflex verbal. Și vorba asta a circulat destul de mult în țară, și anume că doi s-au întâlnit pe scară și în loc de bună ziua, unul a zis: ce faci? Și celălalt a zis: bine. Și a plecat mai departe. Și da, tu, bine. Și apoi s-au întors, s-au oprit și au zis unul către altul: așa ne trebuie. Adică viața e mai complicată decât un simplu bine, iar noi uneori ne-am obișnuit atât de ușor să spunem că toate lucrurile sunt în ordine, încât uităm de fapt să vorbim ceva despre sufletul nostru. Cam același lucru se poate întâmpla și despre a mulțumi, despre cuvântul mulțumesc și despre a fi mulțumitori. Uneori pare să fie foarte ușor, alteori însă nu face altceva decât ascunde multă luptă interioară. Ați observat că cu cât devenim mai angrenați în problemele noastre, cu atât uităm să fim mulțumitori? În seara aceasta vreau să vă mulțumesc eu prima dată că ați venit. Vreau să vă spun mulțumesc și vreau să mă obișnuiesc să spun mulțumesc cu adevărat și în mod foarte serios, cu semnificația adevărată a acestui cuvânt. Vreau să-i mulțumesc lui Dumnezeu că e prezent. Și vreau să fac lucrul acesta cu toată inima, gândindu-mă în mod foarte serios că El e prezent aici. Vreau să-i mulțumesc pentru că se ocupă de noi așa de frumos. Vreau să-i mulțumesc pentru că e prezent cu noi aici, în ciuda faptului că noi nu suntem cei mai importanți oameni, nici cei mai mulți oameni, nici cei mai frumoși oameni. Și totuși e cu noi. Vreau să-i mulțumesc. Dați-mi câteva minute să încerc să înțeleg și să vorbim puțin de ce nu suntem mulțumitori. Ca să înțelegem de ce ar trebui să ne concentrăm mai mult atenția asupra mulțumirii, primul lucru ar trebui să definim și să înțelegem de ce nu mai ne interesează mulțumirea. Ce ziceți? Din ce cauză nu ne mai interesează mulțumirea? De ce nu ne mai place cuvântul mulțumesc? De ce nu mai avem timp pentru asta? De ce? Paradoxul 1. Paradoxul societății pe care o trăim noi. Știți care este? Iacob 4:2. Haideți să deschidem cuvântul lui Dumnezeu și probabil că veți fi și dumneavoastră tot atât de uimiți ca și mine. Iacov 4:2. Voi poftiți și nu aveți. Punct. Nu citiți mai departe. Vreau să spun că aceasta este legea marketingului în societatea de consum în care trăiți dumneavoastră și cu mine. Asta este baza. Voi poftiți și nu aveți. Spuneți-mi, dacă cineva poftește și are, e fericit? Deci a poftit și la un moment dat îi se împlinește ceea ce a dorit. E fericit? Este o problemă lucrul ăsta. Când ai ceea ce ți-ai dorit, obosești, devii obosit, devii plictisit. Acel vector care ți-a dat un sens al căutărilor până acum dispare.
cele mai multe sinucideri se găsesc în lumea celor ce sunt foarte sus poziționați din punct de vedere financiar și care au reușit să aibă tot ce și-au dorit. Câtă vreme au mai avut pentru ce alerga, nu s-au sinucis. Când însă au găsit tot și au împlinit toate dorințele, spuneți-mi mie pentru ce să mai trăiască încă 24 de ore. Și și-au pus capăt zilelor. Lucrul ăsta se întâmplă destul de des. Este una dintre viciile moderne, nu? Întrebăm pe copiii noștri ce faci? Și cel mai des cuvânt folosit, Andy, care este? Andy? Corect. I'm bored. Sunt plictisit. De ce? Păi am tot ce-mi trebuie, nici măcar nu mai am pentru ce să alerg. De ce să fac lucrul ăsta? Repet încă o dată, cheia societății de consum în care trăiți dumneavoastră și trăiesc și eu este asta. Voi poftiți și nu aveți. Așa funcționează societatea. Da? Acum, de Thanksgiving, toată lumea se duce și cumpără, dar pentru ca să poată cumpăra, ce a făcut înainte de asta? Și-a golit dulapurile pentru că nu mai avea unde să pună. Da? Se spune că trebuie neapărat să facem lucrul acesta ca să ținem pas cu vremea. Trebuie din când în când să aruncăm tot ce avem ca să putem să spunem cuvântul foarte important, am nevoie. Trebuie să dăm totul la o parte ca să pot să spun am nevoie. Păi dacă am dulapurile pline, ce fac? Se spune că una dintre marile probleme ale soțiilor de misionari, marile probleme ale soțiilor de misionari este depresia. Și știți de ce? De ce apare depresia? Studiile au arătat că după o vreme, nemai putând să meargă la cumpărături, se instalează plictiseala și după plictiseală, depresia. Cum să nu mai poți să mai iei ceva acum? Să mai descoperi că îți mai lipsește ceva în viață. Repet, Iacov, capitolul 4:2, reprezintă paradoxul societății pe care o trăim astăzi. Voi poftiți și nu aveți. E rău să poftești, dar e rău să ți se și împlinească poftele. Cel mai bine este, spune societatea, să și poftești și să ai la ce pofti în continuare. Vedeți dumneavoastră, capitolul 4 cu versetul 1 din Iacov spune că de fapt acest motor are și alte repercursiuni. Zice, de unde vin luptele și certurile între voi? Dacă oferiți textul acesta la un sociolog, el va spune simplu că luptele și certurile sunt bune pentru că ele sunt motorul care stau la baza concurenței. Și uite așa, fraților, fără să ne dăm seama, ceea ce altădată din punct de vedere al sfinților, așa cum zice Sfântul Iacob, reprezenta una dintre cele mai mari nenorociri, ajung de fapt să facă parte din viața noastră, din normalitatea noastră și din ceea ce noi trăim. Rezultatul. 2 Timotei 3:2. Rezultatul. Căci oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, trufași, hulitori, neascultători de părinți. Următorul cuvânt. Nemulțumitori. De la nemulțumiți, imediat la nemulțumitori. Oamenii nu sunt mulțumiți cu ceea ce avem și uită să zică mulțumesc. Uitând să zică mulțumesc, ei trec într-o stare de nemulțumire. Vă rog să observați dumneavoastră,
Nemulțumirea de aici nu este că ai uitat să spui odată mulțumesc. Nemulțumirea de aici, nemulțumirea despre care vorbește Sfântul Apostol Pavel, este o stare. Este o direcție. Este ceva care te mână înainte. Ce te mână înainte? Nemulțumirea, spiritul nemulțumirii. Ești nemulțumit în legătură cu vremurile pe care trăiești, cu societatea pe care ai format-o, până la urmă ești nemulțumit cu un Dumnezeu care îți spune să fii mulțumit. Fraților, de ce poftim și nu avem? Spuneți. De ce, așa cum zice poetul Burtescu, nu alergați? Nimeni n-ajunge. De ce și fuga este de fapt în zadar? De ce? Spuneți-mi de ce. De ce societatea mea este atât de trepidantă, atât de stresantă, în același timp atât de fără rost? De ce? Pentru că a uitat un lucru fundamental. Iacov, capitolul 1, versetul 17. Orice dar desăvârșit și orice lucru bun vine de sus, de la Tatăl Luminilor, în care nu este nici schimbare, nici urmă de mutare. Fraților, când uităm acest lucru esențial, nimic nu mai contează. Toată alergarea noastră este fără rost. Toată perspectiva noastră este un fel de balon de săpun. Totul este o mare dezamăgire, o mare minciună. Ce frumos, atât de mult îmi place versetul acesta. Orice lucru bun și orice dar desăvârșit în viața ta vine de unde? De sus. Dacă vrei să găsești un soț bun, de unde vine? De sus. Dacă vrei să găsești o soție bună, de unde vine? De sus. Să fie limpede. Dacă o iei de jos, da? Dacă vrei să ai bani și să câștigi, de unde vin? De unde vine belșugul? De unde vin, frații mei? De sus. Dacă vrei să ai fericire, de unde vine fericirea? De sus. De la Tatăl Luminilor. Mă bucur tare mult, afară deja este cerul înstelat. Uitați-vă la stele. De acolo vine tot ce e bun. De la un Dumnezeu extraordinar. De la Dumnezeu fantastic. Cum a putut societatea mea să uite asta? Cum a putut generația mea să uite asta? Cum pot eu să uit asta uneori? Spuneți-mi asta. Cum e posibil? Orice dar desăvârșit. Mi-aduc aminte de o soră de credință extraordinară, vecină cu noi, mama Luța. Venea pe la noi și o întrebam: cum a fost ziua astăzi, tanti Luța? Și dânsa îmi spunea: aoleu, dacă n-am ridicat sapa de 1.000.000 de ori. Fusese la sapă. Vorba asta dânsei mi-a creat mie un tablou a unui om care dă cu sapa în pământ de 1.000.000 de ori și degeaba. Când vrei să smulgi din pământ ce ai nevoie și degeaba, în timp ce dincolo de toate aceste sforțări e un Tată bun care îți dă binecuvântările Lui și care te nepădesc în mod frumos. Cum ai putea să uiți pe Tatăl? Mă apropii de o pauză pe care o voi face, dar înainte de asta vreau să vă întreb. Am vorbit de Tatăl nostru cel bun, care ne dă toate lucrurile bune. Vreau să vă întreb, câți văd asta? Câți îl văd pe Tata cel bun, care dă totul? Câți? Mulți? Puțin? Mulți? Puțin? Luca 12, de la versetul 17. S-au întâmplat să vină la Domnul Iisus Hristos 10 leproși. 10 leproși. Spuneți-mi, vă rog, dacă există oameni pe pământul ăsta care au mai mare nevoie de vindecare ca un lepros. Există?
În primul rând este o boală extrem de dureroasă. În al doilea rând este o boală extrem de rușinoasă. În al treilea rând este o boală extrem de contagioasă, astfel încât îți aruncă toți prietenii, în așa fel încât nu mai ai pe nimeni în jur. Rămâi singur tu cu alți leproși. Atât. Este un univers al leprei. Este atât de trist, atât de dureros. Nu există nimic mai dureros care să aibă nevoie de vindecare decât această lepră. Și au venit toți 10 la Domnul Iisus. Toți 10. Da? Repet încă o dată. Luca 12. Luca 17 cu 12? Mulțumesc. Înseamnă că Luca 17, versetul 12. Au venit la Domnul Iisus Hristos toți. S-au plecat înaintea Lui. Mântuitorul s-a uitat la ei. Probabil că fiecare dintre ei s-a zis: Doamne, pe care o să-l vindeci azi? Pe care? Din 10. Mântuitorul i-a privit pe toți și a zis: mergeți. Și Dumnezeu o să vă vindece pe toți. Dar mai întâi duceți-vă și arătați-vă preoților. Și au plecat. Au plecat să se arate preoților și pe drum s-au vindecat. De ce nu s-au vindecat atunci? Pe loc. De ce? Așa a vrut Domnul. Dar de ce a vrut Domnul așa? Poftiți? Știți, dacă ar fi rămas acolo și s-ar fi vindecat, probabil că ar fi avut loc acolo un centru al mulțumirii, al laudei, al minunilor. Oamenii ar fi fost uluiți de ceea ce s-a întâmplat. Mântuitorul n-a vrut ca lucrurile să se petreacă acolo. Și au plecat și pe drum, unul după altul, au văzut în viața lor semnele vindecării. Și după ce au fost vindecați, și-au adus aminte că trebuie să ducă la preoți. Și au început să se ocupe și au fost foarte ocupați în ziua aceea să se ducă la preoți, să facă rost de o jertfă de curățire. Și au apărut problemele. Și au fost foarte ocupați în ziua aceea cu toate aceste ritualuri. Pe urmă au fost foarte ocupați cu familia lor, s-au dus acasă să se arate celorlalți. Și treburile s-au ținut lanț. Și dintre cei 10, unul singur s-a întors să-i mulțumească Domnului Iisus Hristos. Și vă imaginați de ce? Era samaritean și probabil că nu s-a dus la preoți. Familia lui era departe și... Fraților, cât de des lucrarea pentru Dumnezeu ne face să uităm de Dumnezeul lucrării. Cât de des. Cât de des binecuvântările lui Dumnezeu pe care le primim, Doamne, ne fac să uităm de Dumnezeul binecuvântărilor. Când Dumnezeu îți dă bani mulți, banii ăia îți creează atâtea probleme. Ce să faci cu ei încât uiți de Dumnezeul care ți-a dat? Când Dumnezeu îți dă sănătate, sănătatea aceea îți creează atâtea probleme încât uiți de Dumnezeul care ți-a dat sănătatea și te duci toată ziua la gym și te duci la muncă și te duci în stânga și te gândești ce să faci cu ea, încât uiți de Dumnezeul sănătății tale. Repet întrebarea, fraților. Câți văd un Dumnezeu în spatele tuturor binecuvântărilor căruia să-i mulțumească? Câți văd? Ați băgat de seamă, din 10 cât? 1. Câți la sută? 10%. Nu vi se pare că e zecimea? Eu nu știu cum se întâmplă, fraților. Eu nu știu cum se întâmplă. Aș fi dorit să nu fie așa. Dar când Dumnezeu ne-a dat realitatea aceasta, ne-a arătat că de fapt noi suntem atât de greoi în a-L vedea pe El dincolo de toate binecuvântările noastre. Atât de greoi. Gândiți-vă la lucrul acesta și poate că în seara aceasta vom avea și un motiv pentru ca să ne cerem iertare.
Dar înainte de asta o să-l rog pe Cosmin să vină alături de mine și să completeze această seară a mulțumirii și a binecuvântărilor. Pacea Domnului. În pasajul din al doilea Timotei, de unde citea pastorul, mai este în lista aceasta o grupă, în versetul 2, scrie cei mândri, the proud. Și din toate lucrurile care pot să spun că eu sunt mulțumit, cred că cea mai importantă este ideea că Dumnezeu încearcă să ne cheme înapoi la El prin faptul că a fost pus în poziția de președinte fratele Ted Wilson, noul președinte al Conferința Generală, și în amândouă predicile lui mari care a fost de la Conferința Generală și apoi în octombrie au avut întâlnirea de toamnă, el a subliniat ideea că trebuie să fie redeșteptare și reformă. Și punctul cel mai important din ideea aceasta este umilință. Este soluția pentru o altă grupă din lista asta, din al doilea Timotei. Și pentru mine este semnul cel mai mare că Isus vine în curând, că l-a pus Isus pe fratele Ted Wilson să fie președinte, pentru că a venit într-un timp, sau să spun, ultimul, înainte să fie el președinte, ultimul semn mare din privința mea că vine Isus în curând a fost mișcarea de tineret numit Generation of Youth for Christ. Era o mișcare de tineret mare care continuu crește. Iar apoi când a fost el ales în anul ăsta, a fost un semn și mai mare pentru mine. Și pentru mine mi-a spus că Dumnezeu ne cheamă prin El înapoi la El. Și lucrul cel mai important este umilința. Eu sunt la Weimar College, acolo predau engleză și evangelism. Și sunt câteva grupe de tineri acolo care au o misiune specifică. Una dintre grupe este numită Eyes on the Lamb, ochii pe mielul. Și această grupă se duc la diferite biserici și țin weekenduri de redeșteptare. Și apoi este altă grupă care este numită Army of Youth, Armată de Tineret. Și ei au un website care este cam ca Facebook și numai că ei încearcă prin website-ul ăsta să aducă redeșteptare între tineret. Și aceste două grupuri au început să lucreze împreună. De când au auzit de la pastorul Ted Wilson că trebuie să avem umilința ca să avem redeșteptare. Trebuie să avem umilință și să încercăm să lucrăm împreună. Și asta este un lucru foarte mare în mintea mea. Mi se pare că în sfârșit este o mișcare între tineret și între cei de sus din Conferința Generală ca să ne întoarcem înapoi la aceeași pasiune pentru umilință care au avut pionerii Biserica Adventistă și ei au avut aceeași pasiune de umilință, de a studia împreună, să afle care este adevărul, care au avut și ucenicii în ziua Cincizecimii. Iar apoi, în aceeași capitol, în al doilea Timotei, capitolul 3,
Este o soluție pentru toată lista asta în versetul 16. Este Scriptura, Cuvântul lui Dumnezeu. Asta este al doilea lucru care în mintea mea, în special în ultimele 2 săptămâni, am fost foarte mulțumit. De ce? Pentru că eu tot mai studiez la Universitatea din Sacramento, îmi termin niște clase și în clasa care am avut lecții în ultimile 2 săptămâni a trebuit să citesc niște teorii, niște filosofii lumești de postmodernism. Și ideea este că nu există bine sau rău, nu există adevăr, dar pe de altă parte citeam din punctul de vedere al creștinismului. Și nu vreau să uit despre soția mea, sunt foarte mulțumit pentru soția mea și în afară de asta mă gândesc din punctul de vedere al creștinismului cât de binecuvântați suntem noi care suntem căsătoriți și suntem creștini. Putem noi să înțelegem pe soția sau pe bărbatul într-un fel care oamenii din lume nu poate să înțeleagă unul pe altul. Pentru că eu citeam într-o carte ideea asta, era un cuplu care era în Elveția și a venit la un domn care era creștin, ei nu erau creștini și în fiecare seară stăteau târziu noaptea și discutau unii cu alții, continuu discutau. Și domnul care era creștin a fost curios. De ce în fiecare seară continuu nu sunt creștini și continuu discută unii cu alții până târziu noaptea? Și s-a dus și a început să vorbească cu ei și să afle care este chestia. Și a aflat că ei, pentru că credeau în filosofia lumii, nu puteau să găsească o singură frază care puteau să zică că amândoi înțelegeau fraza asta complet, în același fel. Și stăteau toată noaptea, încercau să discute cum putem să înțelegem o singură frază exact la fel. Și autorul spunea, în creștinismul nu avem problema aceasta deloc. De ce? Pentru că noi știm că Duhul Sfânt cunoaște gândurile noastre, cunoaște gândurile la soția sau la bărbatul și avem și Biblia care ne ajută să avem o bază de comunicare, să știm că noi am fost creați după chipul lui Dumnezeu. Asta, după ce am citit lecțiile astea și m-am dus înapoi la școală și am început să discut cu profesorul despre ideile astea, mi-am dat seama cât de mult avem să fim mulțumiți doar pentru Biblia noastră. Să știm că este ceva adevărat. În afară de asta mai era o idee. Cei care sunt din lume au o problemă că este un risc mare să fie creativi, să facă, de exemplu, să fii un fel, să faci artă. Este un risc mare. De ce? Pentru că au o problemă în a vede diferența între adevărul și fantezia. Deci e risc mare. Dacă încep să am o fantezie, poate nu pot să-mi dau seama dacă este adevărul sau nu. Pentru că nu există adevăr pentru omul din lume. Și autorul spunea, dar între creștini nu avem problema asta. Noi putem să avem creativitatea a lui Dumnezeu, pentru că noi știm ce este adevărat și ce nu este adevărat. Și Dumnezeu stabilește ce este adevărat. Deci sunt foarte mulțumit pentru Biblie. În afară de asta vreau să spun, am auzit că una dintre universitățile din apropiere de aici, adventiste, a raportat că au mai mulți studenți decât au avut, n-au avut atât studenți niciodată. Și
nu este ciudat pentru că acum suntem într-un timp economic greu. Și în timpurile din astea, mai mulți oameni se întorc înapoi la universitate ca să poată să găsească servici după aia. Dar cu toată această gândire la educație, trebuie să ne ducem înapoi să fim educați, trebuie să ne gândim unde ar fi locul unde să citim cel mai mult despre educație. Și m-am gândit la cartea Educație de Sora White. Și ce e bine din cartea aceasta de pe ideea a gama de muzică din cer. Știu că n-am mai cântat de mult în corul de aici, de la biserică, dar atunci când eram în cor, câteodată la repetiție, nu puteam să găsesc gama care trebuia să fiu. Dar care este gama din ceruri? În cartea Educație, pagina 161, scrie: când Mântuitorul ne duce în pragul veșniciei, îmbrăcându-ne cu gloria lui Dumnezeu, să fim gata a prinde cuvintele de slavă și mulțumire ale corului ceresc din jurul tronului. Și când ecoul cântecului îngeresc a început să se audă în căminul nostru de pe pământ, inima se va apropia cât mai mult de cântăreții cerești. Comuniunea cerească începe pe pământ. Aici învățăm gama cântării ei de laudă. Domnul să ne ajute ca să avem aceeași gamă ca cerul și să fim mulțumiți. Amin. Frații mei, rămăsesem la întrebarea câți văd un Dumnezeu care să merite mulțumirea și dragostea noastră. Și Cosmin ne-a vorbit despre un astfel de Dumnezeu. Am în mâna mea o listă dată de tinerii bisericii în legătură cu motivele lor de mulțumire în legătură cu Dumnezeul pe care îl avem. Sunt mulțumitor pentru următoarele lucruri. Dumnezeu este în viața mea și mă ajută să devin o persoană mai bună în fiecare zi. Câți văd asta? E o mare problemă. Câți văd asta? Într-o societate în care legea este să poftiți și să nu aveți, ăsta e regula, câți pot să vadă altfel? Mulțumesc lui Dumnezeu pentru că e în viața mea și mă transformă într-o persoană mai bună. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru un serviciu, spune altcineva. Ziua de Thanksgiving, o zi în care să împărtășești cu prietenii și familia mulțumirea și binecuvântarea ta într-o societate în care se spune voi vă certați, da? Vă luptați între voi, nimeni nu e mulțumit. Ce colț de rai poate să fie într-o casă de creștini. Apoi altcineva spune, sunt mulțumitor pentru îngerul meu păzitor care veghează și mă păzește. Ce frumos! Conștiința aceasta a faptului că nu ești singur, conștiința faptului că în universul acesta tu nu ești o persoană singură. Altcineva, filozofii, vorba lui Cosmin, ar spune, ai un alter ego, un alt eu, o dublură a ta care întotdeauna este lângă tine, cu care poți vorbi, care te ajută. Ce frumos! Un alt tânăr spune, îi mulțumesc lui Dumnezeu că El îmi păstrează viața. Zice, îmi ține inima să bată, îmi păstrează inima să bată. Nici asta nu o vedem prea des, așa este? Din cât suntem cu inima bătând, câți ne întoarcem la picioarele Lui să-i spunem, Doamne, îți mulțumesc pentru asta. Câți? O zecime ca între leproși, mai mult, mai puțin? Haideți să ne gândim și să
Ne întrebăm oare, Doamne, de ce ne scapă lucrurile astea? De asemenea, altcineva spune, prieteni, deci vreau să-i mulțumesc pentru prietenii mei extraordinari și pentru familia mea. Un altul spune, îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru că am o mașină după 20 de ani. Bănuiesc că tânărul avea 20 de ani și în sfârșit are o mașină. Da, și asta este un motiv de bucurie. Apoi pentru hrană, casă, dragoste, părinți și altele. Motive extraordinare. Fraților, 5 minute vă mai rețin. Vă aduceți aminte deci care era paradoxul lumii fără Dumnezeu? Poftiți care este? Poftiți și nu aveți. Știți care este paradoxul oamenilor care l-au găsit pe Dumnezeu? Repede de tot. Aș vrea să vă invit în Roman, capitolul 5, cu versetul 3. De fapt, până la 5, dacă putem să citim. Dar versetul 3 spune așa, ba mai mult ne bucurăm chiar și în necazuri. Ăsta este un paradox fantastic. Puneți unul lângă altul. Primul paradox. Voi poftiți și nu aveți. Și puneți cel de-al doilea paradox. Ne bucurăm chiar și în necazuri. Și înlocuiți cuvântul ne bucurăm cu cuvântul suntem mulțumiți chiar și în necazurile noastre. Și vă rog să-mi spuneți cum e posibil. Aici este vorba de o minune pe care o face Dumnezeu. Care a fost ultimele necazuri prin care ați trecut? Boala? Poate ați avut probleme, soțul, soția? Poate că ați avut probleme la serviciu? Vă amintiți? Ați fost disperați sau ați fost mulțumitori? Cum a fost? Pentru că se pare că secretul oricărei crize care vine în viața noastră, secretul oricărei crize se reflectă în comportament. Haideți să citim mai departe. Ne bucurăm chiar și în necazurile noastre, că știm că necazul aduce ce? Răbdare. V-ați gândit vreodată la asta? În timp ce avem necazuri, în timp ce avem probleme cu serviciu, să zicem, Doamne, îți mulțumesc că, uite, mă înveți răbdare. Și după 6 luni de zile, tot n-am găsit serviciu. Și ajung acolo să încep să îmi fac probleme. Și în timp ce îmi fac probleme, un alt gând să vină să-mi spună 6 luni de zile de răbdare, oare cât mai pot răbda? Textul în engleză spune perseverență în loc de răbdare. Necazul aduce perseverență. Apoi, răbdarea aduce biruință în încercare. În limba engleză spune perseverența aduce caracter. Câți dintre noi în momentul în care suntem bolnavi, spunem, Doamne, boala aceasta ai îngăduit-o în viața mea pentru ca eu să-mi formez un caracter. În momentul în care stau la pat să vorbesc frumos, să mă rog frumos. Vreau să vă spun că unele dintre cele mai frumoase mărturisiri în favoarea lui Dumnezeu le-am luat de pe patul celor ce treceau prin suferință. Și pentru asta eu mulțumesc lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu poate să formeze caractere așa de frumoase, chiar și în suferință. Sau cum este caracterul meu în momentul în care nu am serviciu sau nu am bani destui? Sau trec printr-o criză de altfel. Cum mă manifest în momentele acelea? Vă rog, aduceți-vă aminte cum ne manifestăm noi. Și în momentul ăsta cred că ar trebui să înțelegem. Dumnezeu ne trece pe acolo pentru ce? Pentru ca să formez un caracter. De asta aici textul spune: eu îi voi mulțumi lui Dumnezeu chiar și în necazuri. Fratele Dobric, în momentul în care el era lovit și partea stângă era cum era, în momentul acela, mai puteți să vă gândiți, Doamne, trec pe aici pentru ca să formez un caracter. Dacă gândim în felul acesta, fraților, viața noastră capătă sens, iar ziua mulțumirii are valoare. Aproape lucrul acesta seamănă a nebunie. Când un om este lovit de boală, să zică mulțumesc, seamănă a nebunie.
Când un om trece prin crize financiare, seamănă, și să zică mulțumesc lui Dumnezeu, seamănă a nebunie. Când un om are pierderi, uneori pierderi grele, în relații apropiate, să zică mulțumesc, seamănă a ieși din minți. Dar acesta este ceea ce vrea Dumnezeu cu noi. Vă rog frumos, priviți înapoi în viața dumneavoastră și priviți lucrurile din punctul lui Dumnezeu de vedere, pentru ca să înțelegem astăzi ce Dumnezeu minunat avem. Ce Dumnezeu extraordinar avem. Aș vrea să închei cu un text frumos. 1 Timotei, capitolul 6, cu 6. 1 Timotei 6, cu 6. Acolo spune așa, căci Evlavia, însoțită de mulțumire, este un mare câștig. Căci noi n-am adus nimic în lume și nici nu putem să luăm cu noi nimic din ea. Dacă avem dar cu ce ne hrănim și cu ce să ne îmbrăcăm, ne va fi de ajuns. Și repet, versetul 6, negreșit, Evlavia, ceea ce înseamnă închinarea înaintea lui Dumnezeu cu smerenie și legătura cu El. Evlavia, însoțită de mulțumire, chiar și în necazuri, este de mare câștig. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Dumnezeu mai ales să binecuvinteze pe aceia care ați câștigat în ziua aceasta. În momentul în care v-ați numărat bucuriile pe degete și în momentul în care v-ați numărat necazurile cu căciula, în toate acestea, noi suntem mai mult decât biruitori prin Cel ce a biruit totul. Și nu uitați, orice lucru bun și orice dar desăvârșit vine de la Tatăl Luminilor, în care nu este nici schimbare, nici umbră de mutare. Putem spune mulțumesc? Mulțumesc, Doamne, pentru încă un an în care mi-ai format caracterul. Amin. În numele Domnului Hristos închidem serviciul divin prin cântarea Mărim pe Cel Sfânt.
Tatăl nostru, îți aducem mărire pentru că am ajuns frumos la sfârșitul acestui program din care am învățat multe lucruri. Te rugăm să primești mulțumirile noastre pentru că am ajuns și la sfârșitul acestei săptămâni. De asemenea, te mărim și îți mulțumim că am ajuns aproape de sfârșitul anului. De asemenea, îți aducem mulțumirile noastre pentru că ne apropiem de sfârșitul istoriei, ceea ce arată că ne apropiem de începutul împărăției tale. Amin. Îți mulțumim pentru ceea ce am învățat. Am învățat că aducem mulțumiri și pentru faptul că ne bate inima, pentru faptul că trecem uneori prin necazuri, ceea ce durează în noi un caracter frumos, așa cum dorești tu. Îți mulțumim pentru că ne-ai învățat să poftim lucrurile cerești pe care le putem avea încă de pe acest pământ. Îți mulțumim că tu vei fi cu noi în drumurile noastre către casă. Îți mulțumim că tu vei fi cu noi și în această noapte. Vom petrece cu bine și în liniște, iar mâine ne vei aduna din nou în acest loc de întâlnire cu tine. Pentru toate îți mulțumim. Amin. Amin.